Astăzi facem ceva de mâncare răbdi, că strașnic ce mă grăbesc. Răbdi, hai, eu tigaie. Dai foc. Pac. Eu leagă de ulei de măsline. Pui doi căței de usturoi aici. Îi pui pe toți. Costă bani. Eu de asta și amesteci o leacă așa. Ei niște carcalaci. Îi pui la prăjit. Știi povestea? Un minut pe parte, un minut pe cealaltă. Haide mă că mă grăbesc, Au uitat să zic. Bași și niște de iuti la transpirat aici, ca să fie bine să nu fie rău. Scoți carcalaci. Pui niște ceapă. Frige așa pentru vreo 2 minute, 3. Eu pun dintre asta de orez spre fier. Nu-i fac reclamă. De care vrei tu? Rețeta asta nu merge cu pilaf de la românesc și nu merge nici cu orez de la făcut proaspăt. Merge cu orez de la mai vechi, de 2-3 zile. Dacă ai făcut dintre asta în casă. Dacă n-ai făcut și te grăbești strașnic ca mine, cumperi o pungă dintre asta de orez și o pui piste ceapă, cu știluc. Și începi să prăjești orezul. Îți iei așa vreo minut, 2. După ce pui orezul, pui și o mână de legume mexicane. Le lași așa congelat. Pui o gură de apă și pui capac. Lași așa cu capac la foc mic vreo 4 minute. Vreo 4 minute faci așa o gaură aici în mijloc. Iei un ou. Îl spargi aici. Pac. Nu amesteci orezul cu ou crud. Nu, mai întâi prăjești ouul și pe urmă amestecăm orezul. Dacă amesteci orezul cu ou crud, orezul devine praf și nu-i bun. În mâncarea asta nu punem sare. Punem sos de soia. O linguriță de boia afumată și o linguriță de turmeric. Piper și carcalaci. La sfârșit, dar numai la sfârșit, pun niște ulei de susan. Tu dacă n-ai ulei de susan, nu pui. Dar dacă n-ai, pune-l. Dar atenție cât pui, că dacă pui prea mult, e prea mult. Eu îi pun și o leacă de sweet chili sos. Dar dacă vrei să-i pui bine, dacă nu, nu. Și niște ceapă verde tăiată mărunt. Pac. Și că dacă mănânci un bol de orez, te apuci și vorbești chineză. Hai,